Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada anului 2026. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, care se va baza pe casele astrologice, aș vrea decât să vă spun așa lucruri importante, și asta pentru că am urmărit și eu tot felul de site-uri, tot felul de alte canale și mi se pare totuși că, cum să spun eu, că nu va fi un an neapărat foarte ușor, nu aș minți să spun acest lucru, dar din punct de vedere astrologic să știți că omenirea a mai trecut prin energii similare cu acest an, doar că desigur erau alte epoci la momentul respectiv, mai ales că avem niște planete care n-au mai schimbat de zodie de câțiva zeci de ani sau poate chiar vorbim de sute de ani. Dar ce aș vrea eu să vă spun este faptul că vin schimbări și nu o să vă plictisesc foarte tare cu chestiuni tehnice din punct de vedere astrologic, ci pot să vă spun că la nivel mondial, lumea pe care noi o cunoaștem va fi pe punctul de a se schimba într-un mod radical. Și cel mai bun exemplu pe care îmi vine în minte este faptul că de-a lungul istoriei omenirii această poziționare a planetelor au influențat de asemenea foarte puternic omenirea, au făcut-o să schimbe radical felul de a vedea viața, felul de a se organiza atât la nivel politic cât și la nivel personal. Dar este un an în care a fi individualist nu este tocmai cea mai bună alegere. Este un an al colectivității, este un an al înțelegerii reciproce și un an în care energia focului, energia yang este foarte prezentă, iar asta o spun atât astrologia occidentală cât și astrologia orientală, da? Chinezească. Este un an care aduce cu sine sfârșitul, din punct de vedere poate politic, al stângii și dreptii. Nu există, dacă până să intre Pluton în Vărsător în 2024, pe la sfârșit, în noiembrie, s-a mai putut face ceva. Noi suntem de stânga, noi suntem de dreapta, noi ținem cu cutărică, noi ținem cu cutărică. Aceste lucruri vor dispărea. Cumva aș putea să zic că nu va mai exista alb și negru și ne vom da seama că există și nuanțe de gri. De asemenea, cei care vor să devină lideri va trebui în primul rând să țină cont de faptul că și ei sunt oameni și ei au atât calități cât și defecte, iar în momentul în care își vor accepta atât calitățile cât și defectele și le vor lăsa pe ceilalți să-i vadă că de fapt sunt umani și că ca orice om suntem supuși greșelii și că multe din învățămintele și înțelepciunea pe care o deprindem de-a lungul vieții vin tocmai din aceste greșeli. Numai acea persoană care e în stare să facă aceste lucruri și să spună da, am greșit, recunosc, acela într-adevăr nu că doar va evolua, dar mesajul său va fi unul demn de luat în considerare și va arăta lumii ceea ce ceilalți așteaptă: sinceritate, originalitate și iar un aspect foarte important, și cu asta închei, reîntoarcerea la origini. Aspectele astrale pentru anul 2026 pun foarte mare accent pe această reîntoarcere la tradiții, la valori
la acea lumină divină pe care toți o avem în interiorul nostru de când ne-a creat bunul creator pe toți. Acum, haideți să vedem și ce ne spune tarotul pe case astrologice și să vedem ce vine pentru dragii mei din RAC în anul 2026 pe fiecare casă astrologică. Să vedem. Voi pune câte o carte. Așa că, dragilor, nu trebuie să fiți speriați. Trebuie să vă mai zic că anul 2026 este un an în care se va aprinde mai degrabă, nu știu dacă s-a mai aprins vreodată până acum, dar se va aprinde acel instinct de supraviețuire. Și aici, de fapt, apare această reîntoarcere la origini, la tradiții, la valorile reale, originale. Tot ceea ce este fake, tot ceea ce vor cădea măștile, da? Mai pe românește. Haideți să vedem și oracolul Yin și Yang. Ce surprize vă rezervă 2026 sau ce este important și voi chiar trebuie să știți. Dragilor din RAC, ia să vedem. Ce avem? Ori o surpriză, ori ceva foarte important. O informație importantă care trebuie să ajungă la voi. Dar mai întâi începem cu ascendentul, casa 1 și avem o regină de spade. Poate că unii dintre voi chiar aveți un ascendent în zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și trebuie să vă spun că voi în fața celorlalți, sau cel puțin care va fi caracterul, personalitatea voastră sau cum vă percep pe voi ceilalți, ca pe cineva rece, ca pe cineva dur, ca pe cineva care nu mai vrea să fie slab, care nu mai vrea să fie vulnerabil. Regina de spade se știe că este reprezentată, este o energie care are o gândire foarte independentă, foarte severă, care în general încearcă să judece imparțial, cel puțin încearcă, dar care se bazează foarte mult pe logică, pe rațiune și are niște puncte de vedere foarte stricte, care de multe ori face ca ceilalți să prindă oarece teamă, da? Asta ce înseamnă? Că voi, dragilor, vă veți schimba un pic, în loc să stați în defensivă, voi vă veți întări mult mai mult. Da? Și atunci, în momentul în care vrei să te impui din punct de vedere verbal, o vei face ferm și chiar și cu o ușoară severitate, în așa fel încât să nu te mai lași rănită, pentru că regina de spade, dragilor, este acea energie care a avut atât de multe experiențe în viață, a suferit atât de mult, încât la un moment dat își ridică un zid, pune niște bariere în așa fel încât să nu mai permită celorlalți să o rănească. Cam aceasta va fi personalitatea voastră în acest an. Plecând, mergem mai departe la casa a doua care ne vorbește de finanțe, de instinctul vostru de supraviețuire, de conservare, da? Dar în general de resursele voastre și ce valori vă caracterizează pe voi și aveți un 7 de cupe. Aici trebuie să aveți un picuț de grijă. De ce? Pentru că pe partea asta a finanțelor, 7 de cupe nu este cea mai inspirată carte, ca să zicem așa. De ce? Pentru că este anul în care, dragilor, nu este un foarte bun moment să faceți investiții. De ce? Sunt foarte multe aspecte astrologice, eu vi le spun pe măsură ce mi-aduc aminte și în funcție de ce vă pică vouă pentru fiecare casă, dar este un an în care finanțele vor fi, cum să zic eu, foarte superficiale, ca să zic așa, sau mai degrabă speculațiile financiare vor fi un pic date peste cap.
Tocmai de aceea ți se spune, chiar dacă tu primești tot felul de oferte, tot felul de lucruri, bine ar fi să fii un pic mai rezervat în ceea ce privește bănuții. Nu este neapărat un an foarte grozav pentru voi, mie asta îmi spun cărțile, în ceea ce privește investițiile. Unde vă investiți voi bănuții? Pentru că piața financiară va fi foarte schimbătoare. Și atunci, decât să vă riscați, eu zic că cel mai bine ar fi să vă păstrați, ca să zic așa, mult mai precauți și de obicei, chiar și atunci când vi se fac tot felul de oferte, fiți atenți pentru a nu cădea victimă în fața unor înșelătorii. Dar nu este tocmai un an bun, așa cum am mai spus, din punctul ăsta de vedere, să investiți bani în ceva. Mergem mai departe, casa a treia. Casa a treia este casa comunicării și a călătoriilor scurte. Din punctul ăsta de vedere, se pare că aveți nebunul. Din punctul ăsta de vedere, aș spune că pe partea asta a comunicării veți fi foarte dezvoltați, iar faptul că veți avea parte de noi experiențe și de călătorii chiar, de călătorii scurte, dar veți avea parte, totuși, încercați să vă sumați decât acele riscuri necesare și nu săriți calul, ca să zic așa. Mare grijă atunci când comunicați. Tindeți să fiți foarte... Știi cum e, că tu te arăți ca o mână de fier aici. Și aparent, nu aparent, chiar dacă o faci, este bine oarecum pentru voi, pentru că voi oricum sunteți firi sensibile și când vă supărați, vă retrageți acolo în carapacea voastră și foarte greu mai ieșiți. Dar, în ceea ce privește comunicarea, dragilor, veți fi într-adevăr foarte dezvoltați. Veți fi foarte dezvoltați și... eu aș spune mai mult că e ca și cum mai zice, e viața un pic la mișto. Da, nu știu dacă e cea mai bună frază, dar în tot cazul, atenție și la comunicare. Mai ales dacă vorbim de lucruri serioase. Ea este bună pentru că îți ridică moralul, îți ridică vibrația, îți ridică energia, dar dacă vorbim, de exemplu, de un dialog serios pentru vreun interviu sau o carieră, aici trebuie să aveți un pic de grijă. Și atenție la comunicare, totuși. Adică să știți să delimitați atunci când puteți să fiți liberi, să vă simțiți liberi, să vorbiți. Este tendința, într-adevăr, de a vorbi foarte liber. Asta pot să vă spun. Dar țineți cont totuși și de ambientul respectiv. Casa a patra. Casa a patra ne vorbește de rădăcinile familiare, de confortul vostru, de casă, locuință, cămin. Și avem un 3 de bâte. Trebuie să vă spun că nu o să mai stați voi în același loc. 3-ul de bâte, tocmai de asta ne vorbește, de ieșirea din zona de confort. E posibil să schimbați ori o locuință, ori să faceți ceva schimbări, poate chiar radicale, la cea pe care deja o dețineți, dar eu aș mai spune că dacă vorbim de familie, s-ar putea chiar familia să aibă un rol important și să vă facă să ieșiți din zona voastră de confort. Cum spun, de exemplu, spaniolii, busca-te la vida, căută-ți viața. Și să vă împingă așa oarecum de la spate, poate pe unii dintre voi, am pe toată lumea, sau pur și simplu voi decideți acest lucru. Vreau să fiu independentă, vreau să am stabilitatea mea, vreau să dețin controlul propriei mele vieți. Și asta o veți face ori începând să cauți, ori pur și simplu făcând tot felul de studii, de cursuri, chiar de călătorie, aș spune, la nivel profesional. Dar, cum am mai spus, apare într-adevăr o schimbare de locuință. Mergem mai departe, casa a cincea.
Casa 5-a, da, de ce? Ia să vedem. Și exact pe casa asta a relațiilor, să știți că casa 5-a, în afară că ne vorbește de viața voastră sentimentală, de sentimentele voastre, pentru unii chiar de copiii voștri, și așa, pe general, ceea ce vă face pe voi să vă simțiți speciali. Avem un 3 de spade. Probabil că voi aveți potențial. Problema este alta. Că vor exista situații în care, de multe ori, nu știu, poate alegerile voastre nu vor fi unele tocmai inspirate și atunci logică și consecințele sunt destul de rele și aici este problema că voi, fiind zodie de apă, vă afectează foarte mult. Vă afectează foarte mult. Eu acum trebuie să vă spun un lucru. Și chiar nu vreau să-mi luați nume de rău. Se spune despre RAC că, într-adevăr, lăsând la o parte faptul că sunteți persoane persistente, prudente, sunteți foarte sensibile și de multe ori, în afară de faptul că vă preocupați pentru copii, pentru familie, pentru cei dragi, vă preocupați o grămadă, dar lăsând asta la o parte, un aspect important pe care voi îl aveți este acela de a, cum să spun eu, de a reține, nu numai lucruri care nu se știe când le veți folosi, de a reține anumite emoții și anumite sentimente, indiferent că vouă nu vă mai fac bine. Mă înțelegeți? Și în felul acesta voi riscați să deveniți victimele propriilor voastre emoții. Iar asta vă duce să vă pierdeți încrederea în voi, în sentimentele voastre și la un moment dat chiar să nu reacționați în fața altor persoane care vă dați seama că vor profita din plin de voi. Și asta vă va face să deveniți poate solitari sau foarte timizi sau hipersensibili. Da? Așa că încercați pe partea asta tot ce ține de familie, de copii, de relații sentimentale. Chiar dacă veți trece, că până la urmă viața nu este, dragilor, roz și tocmai ce am vorbit, că nu este nici alb, nici negru și este gri și are o grămadă de nuanțe de gri. Încercați să nu deveniți victima propriilor voastre emoții și propriilor voastre sentimente. Cam asta vrea să-mi spună această carte, indiferent de situațiile prin care treceți și care, logic, pe oricare persoană ar afecta-o, dar nu deveniți victima propriilor voastre sentimente. Mergem mai departe. Casa a 6-a, avem un 2 de cupe. Casa 6-a ne vorbește de sănătate, de muncă, de cum vă organizați voi viața cotidiană. Se pare că sunteți vă conectați foarte bine cu ceilalți și atât la locul de muncă cât și cu anumiți membri un pic mai îndepărtați ai familiei. Aș mai spune că unii dintre voi, dacă vorbim aici, sunt și animăluțele de companie. E posibil chiar să aveți și un animăluț de companie cu care să aveți o conexiune foarte, foarte puternică și care să vă ajute enorm de mult. Mergem mai departe. Casa 7. Casa 7 ne vorbește de societate, de adaptarea ta socială sau de, cum să zic eu, felul în care tu te conectezi cu societatea. Ne poate vorbi de cum vă relaționați voi cu ceilalți din punct de vedere romantic, dar cât și din punct de vedere social. Cum să o faceți? Cu grijă. Avem împărăteasa. Împărăteasa care ne spune, domne, o veți face și într-un fel foarte dificil de înțeles.
De ce? Pentru că veți fi jovială, veți ieși în evidență, veți da dovadă atât de înțelegere, dar cât și de un anumit interes. Ceea ce până la urmă zic eu că nu este atât de rău. Aș mai spune că unii dintre voi chiar se pot căsători în acest an și chiar să aibă și un copil. Să apară și un copilaș în acest an, cu siguranță. E adevărat, nu pentru toată lumea. Am spus ore aia, ma fiecare cumva încearcă să adapteze în funcție de situația sa. Dar, per general așa, ca și adaptare, ca și dacă vorbim de relații sentimentale, se preconizează într-adevăr chiar o căsătorie, venirea pe lume poate a unui copil și în general o relație destul de bună, atât cu, cum să spun eu, cu perechea ta, da? Cât și poate cu un asociat, cu un colaborator. Lucrurile vor merge chiar spre bine. Casa 8-a, avem un 7 de spade. Aici e chiar interesant. Casa 8-a este casa aia a schimbărilor importante. A schimbărilor din viața voastră intimă, da? Viața voastră intimă și felul în care voi vă regenerați după fiecare transformare de asta radicală. Șaptele de spade îmi spune în felul următor că schimbările cele mai importante de care veți avea parte, atât în viața voastră intimă, cât și în celelalte finanțe, moșteniri, nu știu, orice alt aspect al vieții în care poate apărea această transformare atât de importantă, va veni în urma, aici mare atenție, va veni ori în urma unei întâmplări, a unui eveniment în care voi poate, din prea multă încredere, ați lăsat, sau veți lăsa mai bine zis, pe unii să... Nu știu, că nu vreau să sune nici foarte dur așa. Haideți să o reformulez, ca să fie mult mai clar. Deci, schimbările importante vor veni în urma unor înșelăciuni ale unor persoane în care voi ați avut încredere și care la un moment dat vă vor dezamăgi. Dar, mulți o să zică, păi și ce e bine în asta? Este foarte bine pentru că, așa cum am mai spus, 2026 este anul în care măștile cad. Și abia atunci veți vedea adevărata față a celor de lângă voi. De asemenea, aș mai vrea să spun vis-a-vis de acest 7 de spade că nu numai persoanele și anumite decizii negândite vă pot costa destul de scump. Și odată ce apar consecințele, atunci ce să vezi? Apare și această schimbare importantă, pentru că greșelile, așa cum am mai spus, sunt cele mai bune lecții de viață. Din ele, dacă chiar vrem cu adevărat, din ele învățăm extraordinar de multe. Casa noua, avem un paj de cupe, casa noua care ne vorbește de inteligența voastră, de acele studii, de călătoriile lungi, în general așa, chiar și de religie ne poate vorbi. Cu acest paj de cupe aș spune că veți avea momente și chiar dacă veți face călătorii lungi, să știți că o veți face, cum să zic eu, vă vor aduce momente foarte bune să vă distrați. Pur și simplu. Iar călătoriile lungi vor avea în mare parte legătură cu partea asta romantică. Dacă vă vine să credeți. Deci orizonturile voastre, în primul și în primul rând, vor fi la nivel romantic, care se vor deschide.
Da? Și unde poate apărea un nou început. Desigur, puteți începe un curs, un studiu pe ceva ce vă place extraordinar de mult. Că vă place să pictați, că vă place să desenați, că vă place să cântați, că nu știu ce vă place. Aveți voi acolo ceva al vostru, aveți o calitate, o abilitate pe care poate n-ați avut ocazia până acum să o puneți în aplicare. Să știți că veți avea șansa ca acest hobby, ca această plăcerea voastră vinovată, ca să zic așa, o puteți dezvolta și o puteți scoate la suprafață. Mergem mai departe, casa a 10-a. Avem 2 de bâte. Pe casa 10-a, dragilor, ne vorbim de reputație, de statutul vostru social, de cele mai mari reușite ale voastre. Faptul că avem un 2 de bâte, să știți că cred eu că cele mai mari reușite ale voastre vor depinde de felul în care voi veți ieși din zona voastră de confort. Cele mai mari reușite ale voastre pot avea legătură cu o situație familiară care în acest moment te cam pune în dilemă, sau poate să fie, nu știu, nu neapărat o situație familiară, poate să fie o situație de relație. Da? Asta se pare că în sfârșit, în afară de faptul că te împinge din zona ta de confort, vei reuși să o soluționezi de-a lungul lui 2026. Cu acest 2 de bâte. În sfârșit vei putea spune am cu planificare, desigur, cu un pic de îndoială, un pic de agitație, dar în sfârșit acționând strategic vei reuși să soluționezi poate o problemă la nivel de familie sau o problemă la nivel de eu aș spune și de muncă, pentru că ține foarte mult de cariera voastră, de reputația voastră. Mai degrabă aici spune dacă aveți, nu știu, vreo afacere de familie care se va putea soluționa în acest an. Mergem mai departe, casa 11, avem un cavaler de bâte. Casa 11 care ne vorbește de prieteni, de relațiile tale, de atât de dragoste cât și de prietenie sau pur și simplu de acele lucruri care o să vă ia prin surprindere. Și avem acest cavaler de bâte, dragii mei. Cavalerul de bâte ține de zodiile de foc. Vă rog să mă credeți că încerc cât pot eu de mult să termin ce mi-am pus în cap. Aici fac o mică paranteză. Poate mă simțiți că simt nevoia să casc, dar nu pentru că nu vă respect pe voi, ci pur și simplu mă resimt un pic, dar nu vreau să mă las și vreau să vă dau așa cum am promis, să merg până la capăt. Cavalerul de bâte, casa 11, spune așa: lucrurile care te pot lua prin surprindere se pot manifesta prin intermediul unor energii de foc, berbec, leu sau săgetător. Acest cavaler de bâte este o energie care este foarte, cum să spun eu, are o hotărâre. Are o hotărâre și de obicei atunci când își dorește ceva, nu prea se lasă până nu obține. Ce aș putea să vă zic? Pot apărea în viața voastră și vă vor lua prin surprindere energii din trecut, ca niște reminiscențe din trecutul vostru, din vechile voastre relații. Acum, ce pot eu să vă spun? Că așa de repede cum vin, așa de repede pot să plece. Asta dacă vorbim de energii, de alte persoane, care pot sau nu să aibă legătură cu zodiile astea de foc. Dar sunt energii care vor așa de rapid vor veni și posibil la fel de rapid să și plece, că vă ia pe voi prin surprindere, posibil, că sunt prieteni, că sunt vechi colaboratori, că sunt vechi partenere de relație sentimentală și asta. Așa că aici ar trebui să fiți un pic mai atenți și să nu vă creați așteptări. 2026 este un an de mișcări, multe mișcări, nimic nu va sta în loc. Ce mai vreau să spun? În cazul în care nu vorbim de o energie, putem vorbi de atitudinea voastră vis-a-vis de
acele lucruri care te pot lua prin surprindere, da? Bine, mai putem vorbi și de norocul vostru sau care e partea voastră norocoasă. La voi norocul, ca să zic așa, vine azi un pic, mai trece o vreme, cum vine așa și pleacă, fix ca și acest cavaler. Deci nu este ceva omniprezent. Eu aș mai zice că e posibil să faceți o schimbare neașteptată, ori de locuință, ori poate de un job, dar e un pic, această schimbare va fi un pic forțată de o anumită situație. Trebuie să vă zic că asta nu înseamnă că va fi un lucru negativ. Chiar am curaj să spun că va fi un lucru pozitiv. Da? Dar oricum, indiferent cum, nu acționați haotic. Indiferent cum. Și avem ultima casă, casa 12, un 9 de spade, dragii mei. Casa 12, care e guvernată de Zodia Pești și de Neptun, spune în felul următor. Este casa inconștientului și de obicei este casa în care parcă acel ceva superior cumva parcă preia controlul propriei noastre vieți. Vor fi momente de-a lungul lui 2026 în care ceva din exterior vă va tulbura. Dar vă va tulbura în așa manieră încât la un moment dat poate chiar nu veți avea momente de anxietate, de supărare, de stare negativă așa, mai ales la nivel mental. Nu luați, când veți simți acest lucru, încercați să vă repoziționați și încercați să nu luați decizii importante în aceste perioade, pentru că noi sunteți într-un moment foarte bun și de multe ori știți cum e, că mai bine decât să iei o decizie pripită și să te coste mai mult, mai bine mai stai un pic până când lucrurile se vor limpezi și abia atunci te hotărăști ce și cum faci. Haideți să vedem dacă avem o surpriză sau avem vreun eveniment important. Voi aici multă energie yang, dragilor. Și un paș de spade. Dragii mei, eu v-aș spune în felul următor. E posibil ca pentru unii dintre voi o situație importantă de știut este aceea că veți fi atrași, poate, de o persoană ori mai tânără decât voi, ori cu energie așa foarte juvenilă, care are legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Trebuie să știți că, într-adevăr, începutul poate să fie unul foarte pasional, foarte creativ, cu dorințe foarte mari. Puteți să-l cunoașteți, această energie, undeva la locul de muncă și vreau să vă spun că va fi așa o atracție la prima vedere, puteți să treceți chiar și la acțiune, dar, dragii mei, pajul de spade nu este una dintre cele mai bune energii. Să vă spun de ce. Este într-adevăr cineva care aparent este un bun confidentă, are o manieră de a vorbi care o să vă placă, are o atitudine foarte masculină, foarte protectivă, dar în același timp este o persoană foarte controlatoare. Este o persoană care atunci când poate nu faci ceea ce ți se cere, poate deveni chiar ușor agresivă, că e în vorbă, eu sper și nu în alte lucruri, dar este o persoană care ține foarte mult la ego-ul său, la identitatea sa, la imaginea sa. De ce spun că nu este tocmai atât de bun acest lucru? Pentru că pajul de spade este, ca să zic așa, bârfitorul tarotului, care stă cu urechile în stânga și în dreapta, care în permanență comunică de la unul la altul, se poate uita în stânga, de laude cu urechea ce se întâmplă în dreapta și tot așa. Tocmai de aici, mare grijă la aventurile astea care încep așa brusc și foarte pasional, nu știu, și puteți să le aveți să vă bucurați de ele, dar fiți precauți. Nu vă apucați să spuneți toate secretele voastre, toate dorințele voastre, pentru că această persoană în mod special nu este
cel mai bun confident. Aparent, da, te va face să ai încredere, dar în interior nu va fi așa. Și asta e un aspect important de care voi va trebui să țineți cont în acest an 2026. Și așa cum am mai spus, poate să fie o aventură sau un început la ceva legat de muncă. Dragilor, cam atât am avut pentru voi. Nu știu când veți urmări voi această lectură. Eu sunt la doar câteva zile de sfârșitul lui 2025, așa că, indiferent când eu vă urez din suflet și din inimă, vă doresc un 2026 cât mai bun și nu vă lăsați, dragilor, nu vă speriați. Împreună facem puterea și ar fi bine să, chiar și din punct de vedere energetic, să arătăm că suntem puternici, să arătăm că se poate și să ne trezim. Oricum, eu vă doresc la mulți ani 2026, intrați în forță cu ele, intrați cu acea energie pozitivă, nu vă lăsați, pentru că cel care nu renunță este deja un câștigător. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, toate cele bune și desigur să fiți iubiți și în 2026.